faci stream-ul? Zic că a plecat stream-ul, gata. Nu fac stream deocamdată că nu pot. Așa? Înregistrăm doar meciul de LOL și stream-ul vedem, ci că mai am 12 ore până să activează stream. Am cerut Pe ce cerere acolo. platformă? Pe YouTube. Pe YouTube? Ok. Dar chiar, ia să încerc și pe Twitch. Nu știu ăsta dacă înregistrează OBS-ul ăsta. Să vedem. Sau cum se scrie? Twitch, TWI, căcat. Da, Stai că mi-a... ăla-i. Da. Ia, să mă conectez. Să mă registrez. Nu pot să mă registrez cu YouTube, cu Google-ul. Tu ești nebun. Ce să joc eu cu tine? La mine apare brand cu Nicovală, nu știu dacă e și la tine. Nu, eu nu l-am. Ok. Banăm ce? Banăm asta, nu știu ce o banez, da, așa. Da. Neinteresant. Ok, și joc și un Yasuo. Joacă ce vrei tu. Hai să fac cont. X Roberto Gaming. Am evoluat acum la gaming. Da, este în cineva? Cineva? Da. E să nu înjur pe live, Nu, mă, nu. că ne dau ăștia bani. Mhm. Așa că primesc și cod de verificare 00 2997. Death is like the wind. Save, gata. LOL. Dar era acolo primul. LOL. Jucăm și un Counter dacă e vreodată. Poate și o FIFA. Un GTA. Gata, cam atât. Pe Forgiven, pe Tristana. Deci fie câștigă tare, fie pierde tare. Cam ăsta. Hai că nu știu unde să mă duc, frate, să dau start. Canal. Nu mulțumesc. Înapoi activez această setare. Da, nu știu, frate. Înapoi la Twitch. Mă spui și mie când începe, dacă cumva mi s-a blocat. Nu, e 90% acum. Pe canal și este deconectat offline. Ia, îmi personalizez canalul. Ce program? Marcă despre mă spune că sunt offline, frate, dar și cum dau să nu mai fiu offline? Aia e întrebare. Nu știu. Nu știu, Început. frate. Hai că am ieșit. Ia să vedem. Oh, Vezi că mi-am luat Funia. Follow the wind, but watch your back. stai că mi se mișcă cam greuț puțin, dar nu înțeleg de ce.
O fi de la ăsta care registrează. Silas are 125 AP și a primit augment. Trebuie să dăm, cred că pe Silas mai bine. Sau pe Fizz. Fizz are 2 iteme. Căcat. Cum dracu? Nu știu. Cred că a avut nu știu. Nu are nimic, eu nu înțeleg cum. Honor is in the heart, not the Hai un pic mai în spate. Dă-i și tu. Mamă, ce să dau, frate? Aoleu. Bă, măcar Dar am de omorât unde? pe unul. Păi da, dar de unde are... Nu înțeleg, frate, deci chiar nu pot să înțeleg. Poți să-i scrii, eu nu pot să-i scriu. Nu. Cred că fi dat augmentare de aia să-i dea... Păi nu, ca comentarea lui e că îi dă solo de la Sau Infernal. nu, sau un anvil de la care zice să primească 500 de bănuți. Că eu o de-aia. Și totuși, Da. 500. Și de unde 4000? Care 4000, mă? Păi 2000, nu-i 2000, cât e un de ăla? Mă, A, ești e prost? 500. Azi 500 amândouă, scuze, 1000. A, pe sigur asta s-a întâmplat. Dar n-are Da. niciun anvil, frate. Nu Da, înțeleg, nu știu. mă. Nu înțeleg. Ah. The unrivaled Alistar roars above the crowd. May his fortitude be yours! Aha, păi da, mă, pentru că Fizz, da, dacă dai click pe Fizz, Așa. apare, are o chestie sub el, Fortune, Gold Gain, 1000 G. Unde sub el, mă? Sub Fizz, dacă dai click pe el, sub Move Speed, are... Ah. Păi de ce i-a dat? Păi nu știu. Nu înțeleg. Ah, gata, mă, știu. Știu. A avut Nicovală la început de meci. Că avea Nicovală când a selectat campionul, știi? De acolo. Hai că ne-a bătut puțin. Mamă. Tristana? Hai, dă-i pe ăsta, nu-i problemă, da? Căcat, și ce mai fac acum? Nu știu de ce n-ai venit cu mine să dăm prima oară pe Tristana și ai dus după ăla. Pe ăla era mai aproape de mine, tu erai aici și eu eram aici, cu ăla lângă mine care dădea în mine. Ce puteam să fac? Să fug în timp ce dădea în mine? Ai Twin Mask? Hai că dau reroll pentru ea, poate pic. Din păcate nu. Ok, nu se iau Twin Mask. Hai că acum având 6, poate facem naibii ceva și noi. Trebuie să dăm pe Tristana aia neapărat. Păi da, mergem direct cu ea. Da, o să vezi că o să sară. Ai grijă. Încerc să fac să nu sară. Poftim. Bun. Bun. Mă duc să iau și eu HP. Du-te.
cum vine Tristana, o... Bravo, gata. E bine. Hai și pe ăsta, bun. Da. Ia, cât mi-a dat? Another step toward 2. victory. Ah, bun. De că ea, comentarea mea e bunicică. Un gain, așa, per takedown, ok. Bine, problema e că eu am puțină viață. Da. Și mai bun ar fi fost la tine. Dar cred că mi-aș Mm. cumpăra și eu hardstyle-ul. Mm. Măcar Deci tu. ăla, atât. Și după aia mi-au iteme normale. Nu prea ar merge căcatul ăla. Da, mă rog. Follow this path until the end. Trebuie să-mi iau un item de Magic Resist acum. Ok. Cred că trebuie să dăm pe Gragas ăla, nu știu de ce. Care are mai mult AP. Și are și augmentarea de căcat. Dăm pe Când TP, te că imobilezi. TP moare mai repede. Hai bine, bine. Justice. That's a pretty word. Attack! Pe mine m-a prins ăsta. Uite-l! No, am apăsat fără. Dar n-am avut cum să ajung, era prea departe. People keep running into it. Dă-i tu. One step ahead. S-a dus să revie pe ăla. Da. Incredibil. Ai ultimată cumva? Nu. Bun, ăla a murit. Bun. Am avut noroc că s-a dus prostul pe portal din greșeală. Minion Da, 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 am văzut. Ok. Am luat Ocean Soul. Ok, și eu îl iau pe ăla de pământ. De munte, de fapt, ce dracu înseamnă mountain? Munte, nu? Da. Ok, în ăla. Cu Că ăla dă siguranță, tare. ok, da. clash! Is a leaf's only purpose. Oh. Mamă, mă rup. Am văzut că a intrat în tine, dar... Dar nu ăla m-a rupt, mai mult Nasus. 2100 damage mi-a dat Nasus. Ne. Ai ult? Da. Nu Nu cred că a moare. scăpat, deci nu cred, du-te la viață repede. A murit, bun. Ia, dai tu, că tu ai nevoie. Dă implantă Încerc să plec tu. la viață. Hai că-i să duce ultimata lui ăla. Păi da, dai pe na, pe... N-am ce să fac. Dă prea tare Nasus ăla, mult prea tare. Recover your strength. It's no fun to watch the weakling.
Da, aiurea rău de tot. Fighters, let's add some gold to the pot. Că era și tank pe lângă faptul că are 3100 viață și mi-a dat la damage de m-a săturat. Dying's the easy part. Stăm pe bară. Ia să ne uităm la ăla cu Nasus, cum îi bate pe ăștia sau doar la noi a fost problemă? Uite frate cât dă Văzut. și câtă viață are. Nici nu l-a simțit pe ăla. Nu mai zic că și Kane ăsta dă. Da, îl reînvie pe ăla. Crezi că e aproape? A fost aproape ăla, ușor, ușor. Nu. Nu a fost. Mă, N-a i-a ținut fost. piept ceva. Să-mi iau tenacitate, să nu mai iau slow de la Nasus sau să-mi iau Omnivamp Păi... sau Armor Penetration. Are mult armor în Nasus? Unde e Nasus? 190. O De să iei. unde dracu are 190? Că n-are niciun item. Dar în afară... are. Bine, Gargoyle, atât. Altceva n-are de armură. Și are un anvil. Dă-l naibii, cât armură să-i dea anvilul ăla. Da. The road to ruin is short. Ok. Nu, vină pe aici, vină pe aici. Vezi că aia își dă pe ăla, dă-i pe Varus mai bine. Blade never gets Ai de viața mea. Da, hai, am ratat și eu. Stai liniștit, nu-i problemă. Bine că am câștigat. Păi era și greu așa cu aia. honor is in the heart. Ce face Cyan? A, nu vreau Da. asta. Cercul de foc. Da, asta e cea mai bună, deși nici asta nu e foarte. Foarte. Nu. Da, mișto. Eu W-ul meu îl am la 200 de ability haste. Da, mie mi-a picat EU, nu fac nimic cu EU. Acuia cu Fizz. Nu, dăm pe Sylas că Fizz, mamă cât are Fizz 9 pun. Dăm pe Sylas că Fizz o să-ți dea EU Mhm. și o să dai pe lângă ultimata. I will not forget. Da, nu știu ce s-a întâmplat acolo, frate. Mamă, nu pot să mă mișc. De prins l-am prins. Da, păi. Degeaba dacă iau 20.000 damage. Mi-a dat peștele 2500. Mie mi-a dat Silas 3400. May cunning be your guide.
Ce să zic? Mai mi-am un item de Magic Resist. Tristana cu Ashkan. The weapons make the warrior. One step ahead of the past. Cred că direct pe Păi. Tristana aia o Da. să dea damage. Hai că măcar ieșim pe locul 4. Mm. Nu? Că ar trebui să moară și Gragas cu ăla, noi îi batem pe ăștia, sper. După aia n-avem cum să-i batem pe ei alții. Cu Tristana și Undo. cu Mundo, nu cred că ne-am jucat vreodată. Am jucat. Da? Nu mi-aduc aminte de Mundo. La început. La prima rundă am jucat cu ei. Da. Îl zic eu. Da. A, e AFK. A, ba nu e AFK. Bun, ți-a dat ult. Și nu moare. Nu vrea să moară și ne bate. Tai cu minte. Tai cu minte. Aproape m-a bătut. Este mint. Pe tine, pe mine nu. Reactor was disrupted. Iar mă cu ăștia. Team Grump has hopped away. Din păcate, da. Bă, deci am așa. 1, 2, 3, 4. 4 iteme de Magic Resist. Problema e că mă bate pe mine prea repede. Iar pe Silas ăla. Da. Pe Bă, și pe ăștia dacă îl prins, dar eu zic că ăla ai văzut și mai devreme. Ți-a dat eu când ai dat ultima dată. Hai, lasă-mi să mă uit. Dar dă-le, frate, Am ceva dat. și tu. Păi nu puteam. Bravo. Păi nu, în momentul în care eram acolo apăsam pe râi, ești Am nebun. dau seama că te-a ținut numai în stanuri și numai în... Păi eu am așteptat să-mi dea fizult și să-și dea și eu. Ai înțeles? Ai După m-am argumentări băgat bune? W1 nu mă ajută, Oceanul nu mă ajută, nici aia, nici asta. Strength to rival any record. Uite cât de mare sunt și eu, uite, am 5900 de viață. Și eu 6300. Bun, Tristana. Direct pe Tristana. Engage. Torch the battleground. Du-te pe aia, că îl țin eu pe ăsta. Bă, nu te cred. Ah, hai că abia pasivă de aia. Vine plantă. M-a bătut. Da. Nu ne-a scos, cum naibii? Parcă eram pe roșu. Nu, Unul pentru viață. că este Alistar. Ah. Ce să-mi iau eu acum? Să-mi iau... Ăsta de tanci, cred. Blade of the Ruined King. Să-mi iau de tanci. Da. Is a leaf's only purpose to Ah, Pe tine ăla. ok. iar. Vin după. Fugi, dă-i în aia. Du-te, mă, cu viață full al lor cu tot. Că nu-i normal.
Păi nu e normal, cum își faci? Mă piși pe ăla care a ales Sion, frate, că nu pot să ies din cerc. Pe meu. Next time, revenge. Well Locul 3. A luat în căcat ăla, mă. A luat Sion-ul. Curul lui. Da. Și când să mă duc să iau și eu H